Astăzi aș vrea să discutăm despre un subiect despre care nu am auzit vorbindu-se prea des, și anume despre relația dintre rugăciune și ascultare. Eu nu cred că putem separa comuniunea cu Dumnezeu și acea intimitate cu El de ascultarea de cuvântul Său. Acum multă vreme, la începutul istoriei creștinismului, au apărut anumiți călugări care au hotărât să se separe complet de lumea în care ei trăiau. Ei alegeau locuri pustii în care mergeau și se rugau căutându-L pe Dumnezeu. Dar dacă stau să mă gândesc mai bine, nu cred că la asta ne cheamă Dumnezeu pe noi. Acum vă rog să nu mă înțelegeți greșit. Eu cred că există perioade de timp în care trebuie să-L căutăm cu toată inima pe Dumnezeu și să ne retragem din viața de zi cu zi ca să ne întâlnim cu El, și am mai vorbit despre lucrul acesta. Dar nu cred că ar trebui ca atunci când ne rugăm să ne separăm complet de lumea în care trăim și de nevoile și durerile pe care le vedem zilnic. De fapt, noi suntem chemați să facem exact opusul. Rugăciunea ar trebui să ne îndemne pe fiecare dintre noi să mergem către această lume care este zdrobită de puterea păcatului, ca să ducem vestea bună a dragostei Domnului Iisus Hristos. La un moment dat, Domnul Iisus a vorbit despre rugăciune folosind o pildă care vorbea despre un om care fusese jefuit și lăsat să moară de oamenii religioși. Iar Domnul Iisus, prin această pildă, a vrut să scoată în evidență că nu asta ar trebui să fie atitudinea noastră atunci când vrem să ne rugăm. Rugăciunea ar trebui să ne capaciteze să mergem către oamenii care suferă cel mai mult și să iubim, adică să le purtăm de grijă și să le ducem mesajul dragostei lui Dumnezeu, și anume Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Mai târziu, Domnul Iisus a afirmat că El nu face nimic de la Sine, și anume, El nu a încercat să facă lucrarea încredințată de Tatăl prin puterea Sa. De aceea El nu a mers pur și simplu să facă fapte bune. El a vorbit mereu cu Tatăl Său Ceresc cu privire la ce trebuia să facă. El a vorbit adesea despre această relație extraordinară între a-L aștepta pe Dumnezeu în rugăciune și a asculta de vocea lui Dumnezeu. Vedeți cum merg mână în mână încrederea în Domnul și ascultarea de El? Chiar există o cântare veche care spune: încrede-te și ascultă, căci nu e altă cale, ca să fii vesel în Hristos și să n-ai parte de-a lumii jale. Credința vine în urma auzirii cuvântului lui Dumnezeu și în urma părtășii tale cu Dumnezeu în rugăciune. Ascultarea de El apare în viața noastră atunci când îi auzim vocea și mergem și împlinim voia Sa sfântă. Atunci împărăția Sa vine pe pământul acesta și arătăm tuturor oamenilor dragostea lui Hristos. Așadar, te îndemn, roagă-te și ascultă de El, încrede-te și împlinește-i cuvântul. În felul acesta vei avea putere în rugăciune și îl vei vedea pe Dumnezeu la lucru.